Olimpiada Națională de Chimie, ce a avut loc săptămâna aceasta la Deva, s-a încheiat cu festivitatea de premiere a elevilor care au reușit să obțină cele mai bune note. Emoție și bucurie, acestea au fost sentimentele ce s-au împletit pe parcursul acestor zile. Fiecare s-a angajat într-o competiție severă, nu doar cu ceilalți, ci mai ales cu sinele, depășindu-l, depășind totodată frontierele obișnuite ale efortului, ale originalității și ale creativității. Gazde ale acestui eveniment a fost Colegiul Național Decebal din Deva. A fost o săptămână cu emoții. Am avut alături de noi pe cei mai buni chimiști din elevii din întreaga țară care s-au confruntat în această competiție. Am cunoscut tineri deosebiți, pasionați de chimie, respectoși, foarte bine documentați, cu siguranță ei vor face carieră în domeniu și lucrul acesta mă bucură foarte mult. Trebuie să spun că județul Hunedoara s-a prezentat foarte bine la această competiție. Elevii noștri au fost premiați și dacă mă refer la Colegiul Național Decebal din Deva, elevul Monea Dragoș din clasa 12-a s-a calificat între primii la această clasă și a obținut mențiune acordată de către Ministerul Educației. Ceilalți elevi din județ au obținut câte un premiu special. Felicitări, dragi elevi, pentru performanța pe care ați obținut-o în cadrul Olimpiadei. Felicitări deosebite elevilor care au fost premiați. Suntem mândri de voi și, așa cum am spus și la festivitatea de deschidere, voi sunteți cei care veți reuși și veți performa în viitor. Avem mare încredere în voi. Președintele Comisiei Centrale a Olimpiadei Naționale de Chimie spune despre această experiență că... Nu veți uita și nu o veți uita pentru că a fost bine organizată, pentru că de la proba teoretică până la proba practică am avut tot ce ne trebuie. Aș dori să mulțumesc pentru această Olimpiadă de Chimie, pentru că a fost extraordinară. Și totodată ne bucurăm să organizăm Olimpiada Națională de Chimie anul viitor la Buzău, unde sperăm să vă distrați și ca județul să vă încânte cel puțin la fel de mult cum a fost la Deva. Și